Astăzi, din păcate, am înregistrat noi cifre îngrijorătoare, atât în ceea ce privește cazurile noi de infectare, cât mai ales numărul de decese și persoane internate în secțiile de terapie intensivă. Vreau să transmit condoleanțe familiilor îndurerate de pierderea celor dragi. În contextul unor noi măsuri de relaxare adoptate de la 1 septembrie, precum reluarea activităților culturale și redeschiderea restaurantelor, dar și apropiata începerea anului școlar, fac un nou apel. Dragi români, continuați să fiți responsabili. Virusul, în absența încă unui vaccin, are o singură barieră, grija fiecăruia pentru propria persoană și pentru cei din jur. Protejați-vă, așa cum deja știm cu toții, mască, distanță, igiena mâinilor. Este deja evident că acestea sunt singurele arme pe care le avem în confruntarea cu acest virus. Guvernul, autoritățile statului au luat și continuă să ia măsurile necesare. Sigur, nu este totul perfect și pot fi recunoscute și corectate acele erori. Însă fiecare dintre noi duce singur propria luptă cu pericolul infectării. În toate țările lumii, sistemele de sănătate au fost supuse unei presiuni extreme și România nu a făcut o excepție. Mulțumesc încă o dată cadrelor medicale pentru devotamentul și profesionalismul lor, dar, așa cum știm cu toții, lupta nu s-a încheiat. De aceea fac apel la personalul medical, la managerii de spitale, la direcțiile de sănătate publică, să continue munca începută, să se organizeze și să mențină dotarea spitalelor la un nivel ridicat pentru a avea la dispoziție tot ceea ce este nevoie pentru îngrijirea persoanelor bolnave. Acestea sunt problemele reale ale României, iar autoritățile fac tot posibilul pentru a găsi rezolvările. Sunt însă unii care, în loc să fie parte a acestui imens efort de construcție, cearcă doar să saboteze și să pună piedici. Mă refer, desigur, la Partidul Social Democrat. Am asistat luni la o situație care a frizat ridicolul în Parlamentul României. Timp de mai multe zeci de minute s-a așteptat întrunirea quorumului necesar pentru dezbaterea și votarea acelei moțiuni de cenzură neavenite. Cu alte cuvinte, chiar cei care au inițiat acest demers nu au fost în stare să asigure prezența în sală a propriilor parlamentari. Am spus de la început că este cinică și iresponsabilă depunerea unei moțiuni de cenzură într-un moment în care toate eforturile trebuie canalizate pentru combaterea pandemiei și, cu puține luni înainte de alegerea parlamentare la termen. Acum, după eșecul previzibil și lamentabil de luni, mă întreb cui i-a folosit toată această discuție politicianistă a PSD-ului, care pur și simplu nu-și poate stăpâni setea de putere. Ce soluții pot aștepta românii de la un partid atât de lipsit de seriozitate, care acționează politic nu pentru cetățeni, ci doar pentru proprii membri? Eu mulțumesc
tuturor formațiunilor parlamentare care au înțeles gravitatea momentului pe care îl traversează țara noastră și nu s-au alăturat unor interese strict electorale. Sper ca PSD-iștii să ia foarte în serios această lecție și să înțeleagă că în România politica nu se mai poate face așa cum continuă ei să o facă de ani de zile, urmărind doar mizele mărunte de partid. Unii lideri ai PSD continuă să inducă ideea unei noi moțiuni de cenzură care să fie depusă în următoarea perioadă. Încetați cu aceste jocuri cinice care nu fac decât să provoace neîncredere și să pună astfel în pericol combaterea eficientă a epidemiei de COVID-19. Criza sanitară pe care o traversăm a generat reacții în lanț care ne-au arătat mai clar decât oricând eșecul instituțional al acestui mod de a face politică specific ultimilor 30 de ani și care a fost patentat de PSD. Acum s-a putut vedea diferența dintre oamenii politici dispuși să-și asume cu responsabilitate gestionarea unui moment extrem de dificil și politicienii fără soluții, care alimentează știri false și suspiciuni, făcând astfel foarte mult rău propriilor cetățeni. România trebuie să intre într-o etapă de dezvoltare accentuată și să lase în urmă practicile nefaste ale trecutului. Vă mulțumesc și dacă aveți întrebări, vă invit. Bună seara, Gabriela Mihai, B1 TV. Domnule președinte, în această seară, în declarația de presă, ați făcut încă o dată apel la responsabilitate. Și în acest context aș vrea să vă întreb despre responsabilitatea autorităților, având în vedere faptul că firma care a câștigat licitația pentru livrarea măștilor sanitare a anunțat că nu poate livra toate măștile la timp, adică până mâine, așa cum le-a cerut Ministrul Sănătății Nelu Tătaru. Și în acest context, ce vor face autoritățile astfel încât, în momentul în care va începe școala, toți copiii din familiile defavorizate să beneficieze de măștile de protecție? Autoritățile vor face ce scrie în contract, fiindcă aceste achiziții se fac în baza unui contract. Dar înțeleg că s-a început livrarea acestor măști și este evident responsabilitatea firmei care a contractat să livreze așa cum s-a angajat. În rest, sigur, sunt detalii pe care le pot explica cei care au încheiat contractul. Dar dacă totuși nu vor fi livrate la timp, există și un alt plan al autorităților, astfel încât de la 14 septembrie copiii să poată beneficia de aceste măști gratuite? Cu siguranță se găsesc soluții. Se vor găsi soluții și la guvern, se vor găsi și în administrațiile locale și înțeleg că deja multe administrații au început să-și procure astfel de măști pentru a le pune la dispoziția elevilor, respectiv a dascălilor. Bună seara, Ramona Avramescu, Televiziunea Română. Domnule președinte, în urmă cu câteva zile, mașina în care se afla ministrul transporturilor Lucian Bode a fost implicată într-un accident, doi oameni au fost răniți, s-a deschis dosar penal, există și niște imagini din care se vede că șoferul ministrului ar fi fost vinovat. Considerați că ministrul are și el o responsabilitate, chiar dacă nu se afla la volan și ar trebui să-și o asume în vreun fel, și dacă da, cum? În primul rând, pot să spun că este regretabil că se întâmplă un accident, chiar în condițiile în care mașina se află un demnitar al statului. De aici putem să tragem cel puțin două concluzii clare. Prima, că nu este bine să te grăbești când vrei să ajungi cu mașina undeva,
Și asta este un lucru pe care ar trebui să-l reținem cu toții. Doi, se vede încă o dată, din păcate, foarte clar, nevoia dezvoltării infrastructurii. Dar din toată discuția, partea bună este că nu a fost nimeni grav rănit și acesta este un noroc. În rest, autoritățile competente vor face investigațiile de rigoare. Bună seara, Alina Manolache, Libertatea. Seara. Domnule președinte, potrivit unui raport dat publicității chiar astăzi de Centrul European pentru Controlul Bolilor, este un organism al Uniunii Europene, în ultimele două săptămâni România este pe primul loc la numărul de decese din cauza COVID, având o rată de 3,1 la 100.000 de locuitori. Adică este cea mai mare din Uniunea Europeană, Bulgaria este la jumătate față de noi pe locul 2 și Spania pe locul 3 la o treime. V-aș întreba dacă ați discutat cu Ministrul Sănătății de ce este o rată a mortalității atât de mare în România, mai ales în contextul în care, potrivit unui răspuns primit de Libertatea de la Ministerul Sănătății, nu există și o situație a infecțiilor nozocomiale asociate deceselor de COVID. Da, am discutat evident și în ultimele zile cu Ministrul Sănătății și pe tot parcursul pandemiei. Datele sunt îngrijorătoare. Și exact din acest motiv, eu repet la fiecare apariție publică, ca oamenii să aibă grijă, să poarte mască, să păstreze distanța, să se spele pe mâini. Este evident că doar aceste lucruri ne protejează. Și îmi pare rău că trebuie să repet mereu, dacă nu vreți să ajungeți la spital, feriți-vă de boală. Mască, distanță, igienă. Însă statisticile, sigur, dacă le luăm pe ultimele două săptămâni, ne arată o creștere a epidemiei de la noi. Însă dacă luăm întreaga perioadă de când a apărut pandemia în Europa, pot să spun că nu stăm cel mai rău nici la numărul de infectați, nici la numărul de decese pe 100.000 de locuitori. Dar asta nu readuce pe nimeni în viață din cei care, din nefericire, au decedat. Și încă o dată, avem nevoie de aceste măsuri simple și trebuie să le luăm foarte, foarte în serios. Dacă îmi permiteți, în toată perioada și în toată lumea am fost undeva pe locul 33 din peste 230 de state, deci destul de sus. Este vina oamenilor că nu se protejează suficient? Ar avea și autoritățile o vină? Asta cu vina autorităților, cred că am mai discutat-o și putem să ne reamintim că noi n-am stat rău la controlul epidemiei până când în Parlament PSD-ul a tărăgănat adoptarea legii carantinei și atunci ne amintim foarte bine că, din păcate, atunci un număr mare de persoane s-au infectat, fiindcă s-a indus ideea că această boală nu este periculoasă. Acum plătim prețul pentru asta. Bună seara, Robert Chiș, Digi24.ro. Domnule președinte, aș vrea să vă întreb în legătură cu escaladarea tensiunilor din ultimele zile din Marea Mediterană între Turcia și Grecia. Care este poziția României și dacă există îngrijorări în legătură cu un eventual conflict diplomatic cu Turcia, ținând cont că aceștia explorează și în Marea Neagră, în apropierea perimetrului Neptun Deep. Mulțumesc. Evident că ne îngrijorează. Aceste tensiuni care au crescut, trebuie să recunoaștem, în ultimele săptămâni în estul Mediteranei, nu ne fac bine și nu ne fac bine nici Uniunii Europene, nici NATO. Noi am fost din capul locului de părere că orice diferend se rezolvă pe cale amiabilă, diplomatică, și în niciun caz prin înarmări și gesturi care pot fi greșit înțelese. În continuare, eu sunt convins că lumea își va da seama că așa nu se rezolvă nimic și se vor întoarce la masa negocierilor,
aceasta este poziția noastră. Pentru Marea Neagră nu văd niciun fel de probleme acum. Bună seara, domnule președinte. Andreea Neacșu, Prima TV. Înainte ca Liviu Vasilescu să-și semneze demisia, a semnat și detașarea lui Radu Gavriș de la adjunctul Poliției Capitalei către IPJ Harghita. Surse din poliție spun că de fapt ar fi făcut acest lucru pentru că ar fi avut informații că Radu Gavriș este cel care a dat presei informația conform căreia Liviu Vasilescu s-a întâlnit în acea noapte de 8 august cu liderul clanilor Duduianu. Aș vrea să vă întreb în calitate de șef al CSAT dacă veți cere lămuriri de la vârful Ministerului Afacerilor Interne despre această detașare. Eu sunt convins că la aceste întrebări vă poate răspunde Ministerul de Interne, respectiv Poliția, cel mai bine. Sunt chestiuni de bucătărie internă în poliție, despre care, sigur, pot să mă informez, dar cred că mai bine întrebați direct acolo. Bună seara, Sorina Ionașc, știrile ProTV. Voiam să revenim puțin la cazul Ministrului Transporturilor, pentru că în anii trecuți am văzut o anchetă de notorietate, am putea spune, în țara noastră. Un fost demnitar, Gabriel Oprea, a fost anchetat pentru abuzul de coloane oficiale. Este diferită această situație a domnului Lucian Bode în ce privește abuzul de autoritate, de coloane oficiale și dacă da, Lucian Bode ar trebui să demisioneze de la Ministerul Transporturilor? Mulțumesc. Cu greu pot fi comparate aceste două spețe. Ne amintim cu tristețe de incidentul de acum câțiva ani când un polițist a murit într-un accident. Din informațiile mele, încă se cercetează și nu este finalizată speța. În acest ultim accident nu a fost vorba de nicio coloană. Ministrul s-a deplasat cu mașina pusă la dispoziție absolut legal de SPP. Dacă acolo în trafic s-a greșit, vom afla, sper foarte repede, cine și de ce a greșit. Nu cred. Cred că este bine să se lămurească circumstanțele accidentului, dar din informațiile mele, ministrul a fost pe banchetă în spate. Dar, încă o dată, până nu avem datele, nu e bine să speculăm. Bună seara, Oana Ghița, Agerpres. Pentru că sunteți de formație profesor, aveți un mesaj direct către profesorii din România care încep la 14 septembrie un an școlar atipic? Ce ar trebui să facă sau să spună ei pentru ca lucrurile să meargă cât se poate de lin? Evident că voi avea un mesaj special pentru dascăl, pentru elev, dar acest mesaj special îl voi livra cu o ocazie specială și nu în cadrul unei conferințe de presă uzuale, voi avea cu certitudine un mesaj atunci când începe școala. Bună seara, Janina Vatkovici, România TV. Așa cum spuneați și dumneavoastră, domnule președinte, statisticile ne arată o creștere a epidemiei în ultima perioadă. Întrebarea este dacă această creștere continuă, considerați că ar trebui să renunțăm la măsurile adoptate recent, măsuri de relaxare, inclusiv redeschiderea școlilor? Vă mulțumesc. Este evident că foarte multă lume își pune întrebarea ce facem. Deocamdată, experții, epidemiologii spun că se poate începe anul școlar și eu sunt de părere că în 14 septembrie școala trebuie să înceapă. Dacă, Doamne ferește, crește numărul de persoane care au fost detectate cu acest virus sau dacă crește neașteptat numărul persoanelor internate la terapie intensivă, sigur că s-ar putea apela un timp scurt la metode care au mai fost folosite, învățământul online sau săptămâna altfel care există ca și structură în anul școlar,
Dar eu sper să nu fie cazul să ajungem acolo. Bună ziua, domnule președinte, Alexandra Popescu, Antena 1 Observator. Cu nici 4 zile înainte, părinții au rămas să afle exact cum se desfășoară anul școlar. Ce părere aveți despre faptul că aceștia trebuie să se organizeze cu doar câteva zile înainte, în funcție de fiecare scenariu în parte? Din păcate, boala nu este previzibilă și evoluția vedem că este imposibil de prezis. Noi am sperat, dacă ne amintim cu toții, acum poate 2 luni de zile, să ajungem cât de curând să avem sub 100 de cazuri noi pe zi, dar din păcate lucrurile au luat-o cu totul și cu totul altă turnură și prin vina unor politicieni și iată că ne confruntăm cu în medie peste 1000 de cazuri zilnic. Chiar dacă este puțin mai greu de acceptat, asta este evoluția epidemiei. Trebuie să fim realiști, trebuie să fim pregătiți și trebuie să luăm măsurile atunci când avem toate datele și aceste date și căile de urmat, sigur că ne sunt indicate în primul rând de experți. Bună seara, domnule președinte, Loredana Diac cu publicația Epoch Times. Domnule președinte, moțiunea de cenzură a ridicat din nou problema traseismului în PNL. Înainte de moțiunea de cenzură, PNL-ul a cooptat-o pe Emilia Meiroșu, iar imediat după moțiunea de cenzură am văzut-o cooptată de PNL și pe senatoarea Roxana Pațurcă, senatoare care numai de mult de 13 august acuza PNL-ul în gura mare, mă rog, pe Facebook, de tunuri financiare. Mai mult, în spațiu public au apărut informații despre faptul că PNL ar fi promis locuri eligibile pe listă celor din parlamentarilor PSD care vor ajuta PNL-ul cu moțiunea de cenzură. Domnul președinte, aș vrea să vă întreb, în aceste condiții, dacă în opinia dumneavoastră în politică, scopul scuză mijloacele și dacă vă vedeți în campania electorală ce va urma, campania pentru parlamentare, sprijinind un PNL care are pe liste oameni care l-au ajutat pe Liviu Dragnea cu votul lor să măcelărească legile justiției. Foarte bună observație, mulțumesc. Eu reiterez ce am mai spus. Eu sunt împotriva acestui traseism politic, ba mai mult, am avut diferite întâlniri și cu foști colegi, colege din PNL și le-am spus și lor acest lucru. Dar, evident, cazuri punctuale au apărut și trebuie să spun încă o dată, eu sunt împotriva traseismului politic și sper să prind vremea în politica românească când acest traseism nu se mai practică. Dacă permiteți o completare, dumneavoastră ați spus în repetate rânduri că sunteți împotriva traseismului, premierul Orban s-a exprimat și dânsul împotriva traseismului și totuși traseismul continuă în PNL. Cum vă explicați? În PNL nu se ține cont de autoritatea dumneavoastră, de cuvântul dumneavoastră, de autoritatea domnului Orban? Mulțumesc! Probabil se va ține cont din ce în ce mai mult. Cel puțin asta ar fi speranța mea ca cel mai important partid acum de pe scena politică să dea un exemplu demn de urmat și în acest domeniu. Bună seara, domnule președinte, Xenia Croitoru, Antena 3. Dacă îmi permiteți o întrebare tot legată de situația de la moțiunea de cenzură, am văzut cei de la UDMR au boicotat votul moțiunii de cenzură și spuneau că dacă va fi cvorum de ședință, atunci se vor prezenta și dânsii în sală. Voiam să vă întreb dacă știți ce anume au promis liberalii celor de la UDMR ca să boicoteze acest vot la moțiunea de cenzură, asta în contextul în care în urmă cu ceva timp dumneavoastră criticați pe socialdemocrați pentru că au negociat cu cei de la UDMR spunând că au trădat cumva țara. Am urmărit și eu cu oarece surprindere aceste schimbări de atitudine pe parcursul zilei, dar din păcate nu am aceste informații ca să vă lămuresc. Va trebui să întrebați la UDMR de ce și-au schimbat atitudinea pe parcursul zilei.
Dacă îmi permiteți, cum vedeți dumneavoastră această modificare, schimbare de opinie a celor de la UDMR în cazul moțiunii de cenzură? Nu cunosc motivația și nu-mi permit să fac presupuneri. Bună seara, Bogdan Bolojan, știri diaspora.ro. Bună seara. Domnule președinte, Italia a anunțat recent că așteaptă 10.000 de muncitori sezonieri români în această toamnă la muncile agricole. Acești muncitori ar urma să intre într-o carantină activă, așa cum au anunțat ei, care iar ar presupune ca acei muncitori să fie carantinați la locul de muncă, astfel încât ei să poată desfășura acele activități specifice. Cât de mult credeți că ar urma să fie protejați acei muncitori români și dacă da, dacă s-ar impune o astfel de metodă și în România? Acum, noi am avut câteva cazuri destul de nefericite, dacă ne amintim, în această primăvară cu români care s-au dus la muncă în altă parte. Cred că toată lumea a tras de acolo concluziile și sper și învățămintele. Mă aștept la o mult mai bună protecție pentru românii noștri care merg la muncă în altă parte. Bună seara, domnule președinte, Andreea Bratu, Digi24. Ministrul Educației a declarat, citez, nu avem niciun fel de termen pentru achiziționarea celorlalte tablete, făcând referire la 168.000 de tablete. Aș dori să vă întreb dacă ați discutat cu doamna Monica Anisie și dacă v-a explicat cum anume vor avea acces la educație cei 168 de copii care nu își permit să achiziționeze aceste tablete, familiile lor nu își permit. Din informațiile mele, la guvern se caută soluții pentru această situație și sper să se găsească foarte repede o soluție. E clar, copiii, în special în mediile defavorizate, au nevoie de acest sprijin din partea statului. Dacă îmi permiteți, va da guvernul și un termen până la care va găsi o soluție? Aștept cu mare interes și eu. Bună seara, domnule președinte, Oana Bâlă, Radio România. Socialdemocrații au anunțat că intenționează ca la dezbaterea rectificării bugetare din Parlament să elimine articolul din ordonanța de urgență care prevede majorarea pensiilor cu 14% și doresc atingerea pragului de 40%. Cum vedeți dumneavoastră acest demers? Este un demers politicianist, populist, electoralist, fără niciun fundament. Am mai discutat aceste chestiuni. Statul poate să plătească numai atât cât este la dispoziție și numai mult. Guvernul a motivat în nenumărate rânduri de ce creșterea pensiilor, atenție, creșterea pensiilor este doar de atât cât este. Chiar i-am auzit pe unii din partidul menționat de dumneavoastră afirmând cu nesimțire în spațiul public că pensiile au fost tăiate. Nu, pensiile au fost majorate și fiecare pensionar va putea să verifice pe fluturașul de pensie că i-a crescut pensia. Dar mai mult decât atât, asta au explicat și premierul și ministrul finanțelor, nu s-a putut merge pe majorare. Sigur, după ce economia își va reveni, fiindcă suntem avem o problemă cu economia, după ce își va reveni, sigur se vor găsi soluții pentru a veni cu majorările care sunt așteptate. Toată lumea le așteaptă și putem să înțelegem, pot să înțeleg foarte simplu acest lucru. Însă să vii acum în Parlament și să spui că din opoziție știi mai bine decât guvernul câți bani sunt, mi se pare un demers total contraproductiv. Și vreau să subliniez în acest fel și o chestiune care recunosc că mi-a plăcut. Curtea Constituțională a constatat că în Parlament nu se pot lua decizii care pun în dificultate finanțele publice ale țării. Și asta mi se pare o chestiune deosebit de importantă. Nota bene, PSD nu poate din opoziție să pună în dificultate finanțele publice. Ar fi absurd.
și ei cunosc foarte bine motivația, s-au jucat cu această legislație, au amăgit pensionarii la vremea respectivă, cu toate că au știut foarte bine că această mărire nu va fi posibilă. Bună seara, domnule președinte, Dan Tăpălagă, G4 Media. Domnul Vasilescu, fostul șef al Poliției Române, a trebuit să plece din funcție, să demisioneze după întâlnirea cu interlopii, deși nu e clar de ce doar domnia sa, câtă vreme a fost un ordin, care nu putea veni decât din partea ministrului, presupunem că nu l-a chemat un subordonat pe domnul Vasilescu din concediu să se întâlnească cu interlopii, dar totuși a plecat din funcție pentru a salva prestigiul instituției, mai ales în campania electorală, când nu putea atârna ca un bolovan de gâtul guvernului. Întrebarea ar fi dacă doamna procuror șef DICOT, doamna Hosu, care se întâlnește și dânsa în fiecare seară, cel puțin la dânsa acasă, cu un inculpat, cu soțul domniei sale, domnul Hosu, inculpat într-un dosar de corupție, în care procurorii DNA au cerut astăzi condamnarea pentru trafic de influență, instigare la acces ilegal la un sistem informatic, instigare la folosirea de informații nedestinate publicității și la dare de mită. Întrebarea e, doamna Hosu, tot pentru prestigiul instituției, trebuie să demisioneze sau dânsa poate să rămână în funcție, mai ales că pe 15 septembrie, adică peste două săptămâni, ar urma să se pronunțe un verdict în primă instanță și atunci s-ar întâlni acasă cu un potențial condamnat, dacă va fi domnul Hosu condamnat, deocamdată e inculpat. Iar dacă se va ajunge la o condamnare finală, cred oricum că am fi singurul parchet care are un șef care se întâlnește acasă, seară de seară, cu un inculpat, la acest moment. Da, e bună întrebarea și sunt convins că va fi analizată această speță la CSM și o să primim de acolo un răspuns autorizat. Părerea dumneavoastră, însă poziția dumneavoastră ca președinte care a semnat numirea doamnei Hosu, care este? Părerea mea este că CSM-ul va da un răspuns la această chestiune. Totuși nu vă asumați poziția de președinte care a semnat și tot el ar trebui să revoce din funcție un procuror? Dacă va exista o solicitare, atunci cu siguranță o voi analiza cu mare atenție, dar eu nu am, ca președinte, nu am instrumente să analizez în detaliu aceste chestiuni, așa cum poate să o facă CSM. Dar ați cerut demisia domnului Bănilă pentru mult mai puțin, tot șef DICOT, fără să așteptați ceva de la CSM. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Bună seara, Iasmin Ardelean, știrile Canal D. În momentul apariției unui vaccin anticovid, dacă părinții refuză vaccinarea, copiii vor mai fi primiți la școală? Ar fi excelent să avem un vaccin împotriva acestei boli COVID-19 și în măsura în care vom dispune de acest vaccin, sigur, se va repune întrebarea dacă vaccinarea trebuie să fie obligatorie sau nu. Eu sunt de părere că lumea trebuie să se vaccineze, dar dacă putem să condiționăm mersul la școală de vaccinare, este o întrebare care va trebui analizată foarte, foarte atent. Cred că este foarte bine să fie vaccinați copiii, dar nu cred că este bine să le fie îngrădit dreptul la învățătură dacă părinții, din vari motive, hotărăsc să nu vaccineze sau să nu vaccineze atunci copilul. Bună seara, domnule președinte, Miora Costin, Realitatea Plus. Pe 27 septembrie avem alegeri, iar toate secțiile de vot sunt în școli. Pe parcursul întregii zile ne putem aștepta și la 1000 de persoane care să intre în secțiile de vot. Mai mult, este prevăzut următorul fapt, persoana poate să-și dea masca jos pentru identificare. Dacă e să ne raportăm concret la ce se poate întâmpla, persoana respectivă poate să tușească sau să strănute. Voiam să vă întreb dacă nu considerați că se impune după ziua alegerilor mai multe zile libere astfel încât să se facă o dezinfecție în sălile de clasă, întrucât riscul epidemiologic pentru copii este foarte mare. Da, sunt perfect de acord că trebuie să
se găsească soluțiile cele mai bune pentru a face o dezinfecție profundă după ziua alegerilor. Este foarte clar că activitatea în școli va fi puternic deranjată de aceste alegeri locale, fiindcă amenajarea secțiilor de votare nu se poate face peste noapte. Deci cel puțin o zi sau două înainte de vot, școala va trebui să fie liberă pentru instalarea secțiilor de votare. Iar după ziua votului, este foarte clar că e nevoie de o perioadă pentru a face o dezinfecție profundă și aceste lucruri trebuie rezolvate, după părerea mea, foarte urgent de guvern și de responsabilii din guvern și din autorități. Dacă îmi permiteți, în discuțiile pe care le-ați avut cu Ministrul Educației sau Ministrul Sănătății, a existat această propunere din partea domniilor lor, astfel încât să existe zile libere după ziua votului pentru dezinfecție? Toată lumea este conștientă de faptul că trebuie să existe un acces liber, deci fără elev în școală, și pentru pregătirea secției și pentru dezinfecție ulterioară, da. Bună seara, Sebastian Zacman, Ziarul Adevărul. Domnule președinte, aș reveni puțin la problema traseismului, pentru că PNL, după ce a racolat 135 de primari de la PSD, acum a trecut la parlamentari PSD. Cifrele arată că grupul PNL, doar la Camera Deputaților, s-a mărit cu peste 20% strict pe bază de traseism. În aceste condiții, îi veți cere liderului PNL, Ludovic Orban, să nu-i pună pe lista pentru parlamentare pe toți aleșii transferați de la PSD? Ar fi singura pârghie concretă prin care ați arăta și dumneavoastră și domnul Orban că, într-adevăr, respingeți traseismul. Nu pot decât să repet ce am spus și adineauri. Eu sunt împotriva traseismului. Acest lucru l-am spus și public, l-am spus și colegilor și colegilor din PNL și, în consecință, ei vor avea o abordare când se pregătesc pentru alegeri. Dar, din calitatea de președinte al României, nu pot să merg la un lider de partid să-i solicit pe cine să pună și pe cine să nu pună pe listă. Asta este o decizie a partidului. Dar atitudinea mea am făcut-o public și o voi face public și în continuare. Dar vă așteptați ca domnul Orban să nu pună pe lista pentru parlamentare, pe locuri eligibile cel puțin, parlamentari traseiști? Asta cred că este foarte bine să întrebați acolo, la partid. Dumneavoastră le veți cere românilor să nu voteze o listă de partid pe care sunt traseiști? Eu tot timpul am cerut românilor să voteze oameni responsabili. Mulțumesc. Mulțumesc. Da, vă mulțumesc. Vă doresc tuturor multă sănătate.